Stimați prieteni de la presă, avem onoarea de a vă saluta și de a vă spune bun venit în sediul Partidului Național Țărănesc Creștin Democrat. Ca de fiecare dată, ne bucurăm că sunteți alături de noi. Alegerile se apropie cu pași repezi. Și, bineînțeles, fiecare dintre partide, printre care și Partidul Național Țărănesc Creștin Democrat, își adună apele, își adună forțele și, cu fruntea sus, putem spune, încercăm să spargem această blocadă roșie care, timp de 26 de ani, a bântuit județul Gorj. Eu am spus-o și vreau să o repet încă o dată. Nu avem de gând să intrăm în polemici cu nici unul dintre combatanții noștri. Vom face tot ceea ce depinde de noi pentru a suprima aceste lucruri și vom fi cu mare atenție pe tot ceea ce se întâmplă pe parcursul acestei campanii electorale. Va fi o campanie grea, o campanie care se anunță destul de echilibrată față de alți ani. Vedeți și dumneavoastră cum dispar din combatanți unul câte unul, dispar tocmai pentru faptul că dacă oamenii au fost de bună credință și le-au dat votul, i-au considerat că este mai bine să facă cu totul altceva. În ceea ce ne privește, vreau să vă spun următorul lucru. Partidul Național Țărănesc Creștin Democrat, conform principiilor sale, nu am încercat niciodată să facem cu totul altceva și doar numai acele lucruri pe care ni le-am propus. Vreau să vă spun că sunt foarte mulțumit că alături de noi în fiecare zi vin alți și alți oameni care sătui de lucrurile nesăbuite care s-au întâmplat, își doresc să facă un alt fel de politică. În ceea ce mă privește, vreau să vă spun că după îndelungi reflexii am considerat și consider că trebuie să intru în lupta pentru primăria orașului Târgu Jiu. Eu cunosc foarte bine situația acestui județ. Focalizarea eforturilor mele se va face în direcția în care să facem din mers ceea ce trebuia să facă alții până acum. În acest fel, voi fi capabil să înființez două, trei parcuri industriale care să cuprindă toate zonele importante ale orașului, parcuri industriale care să fie dotate cu apă, electricitate, gaze și canalizare, pentru ca investitorul care vine doar să-și facă investiția, să se cupleze la cele enumerate și să înceapă o activitate de producție neîngrădit de nimeni. Nu voi merge pe ideea unor așa zise jocuri murdare să le cer investitorilor mie ce-mi pică. În niciun caz. În altă ordine de idei,
Vreau să vă spun că voi merge până într-acolo încât voi rezolva cu prioritate toate terenurile asuprite de către unii și alții într-un mod cu totul și cu totul ilegal. Pentru că în zonele adiacente sau imediate ale municipiului au fost date terenuri oricui altcuiva și nu deținătorilor de drept. Pentru ca acești oameni să poată să, chiar ei, să-și deschidă o mică afacere, să facă, să le dea, de exemplu, pentru ca cineva să facă spații de locuit sau spații de agrement și așa mai departe. Vis-a-vis de această situație, voi fi pus în situația de a face o echipă care să preia imediat după preluarea primăriei, să preia aceste titluri care au fost emise într-un mod autarhic și nedrept. Pentru că sunt oameni care au de suferit. Vedeți, pământul nu are o valoare la ora actuală. În altă ordine de idei, vreau să vă spun următorul lucru. O societate nu poate să se dezvolte fără învățământ. Deci, degeaba o societate are prezent, degeaba a avut trecut dacă nu are viitor. Ori viitorul este tânăra generație. Ca om care a lucrat peste 20 de ani în învățământ, cred că cunosc destul de bine situația și pot să fac mult bine învățământului, cel puțin în municipiul Târgu Jiu, unde sunt unele dintre liceele de cea mai înaltă clasă din această țară. Mă uit și vedeți dumneavoastră, eu mi-aduc aminte când eram elev că erau foarte multe dispensare în fiecare liceu, medicale. Ei, voi merge pe ideea de reînființare a acestor dispensare medicale și stomatologii care să îngrijească copiii din liceu. Acestea să facă de așa manieră încât medicii care prestează acolo, elevii n-au de unde să dea bani, dar ei să fie ajutați de la bugetul local să-și primească salarii și drepturi de la bugetul local. În al doilea rând, am foarte mare durere în ceea ce privește faptul că s-a dezactivat CET-ul. Acel CET putea să devină o mină de aur pentru orașul Târgu Jiu, pentru că în imediata apropiere erau terenuri unde se putea, pe lângă încălzirea orașului centralizată, era cărbunele aproape, era tot ceea ce trebuia, da? Centrala respectivă producea și energie electrică și în felul acesta excedentul de căldură îl treceam peste Jiu și în zonele respective treceam la înființarea unor sere care să asigure populația din Târgu Jiu cu tot ceea ce trebuia. Iar lângă ele făcute o fabrică de conserve și tot ceea ce trebuia ca gorjenilor sau târgujienilor să nu le lipsească nimic. Vreau să vă spun că programul meu este un program amplu, structurat pe toate domeniile de activitate. Alături de mine vor lucra oameni
pe care îi cunosc foarte bine, specialiști de cea mai înaltă clasă, oameni care să aibă doar un singur rol și scop, acela de a veni în întâmpinarea și spre binele populației din Târgu Jiu. Eu cred că lucrurile acestea sunt posibile. Aș vrea să transform Târgu Jiu într-o metropolă așa cum merită, pentru că Târgu Jiu este orașul lui Brâncuș, da? Nu are Europa un al doilea Brâncuș. El este la Târgu Jiu. Operele sale cele mai importante sunt în Târgu Jiu. Ei, dacă am fi știut să ne vindă marfa, dacă acei oameni, în decursul timpului, acei primari care au fost pus să diriguiască interesele acestui oraș, nu au făcut-o, eu le voi demonstra că se poate, pentru că aici ar trebui să fie zilnic sute de turiști care să ne viziteze orașul. Ori nu s-a făcut nimic în acest scop. Parcul acela trebuia să găzduiască și trebuie să fie făcut de așa manieră încât să readucem. Observ că nici acum statul român nu se îngrijește de recuperarea unor opere de seamă, cum ar fi Cumințenia Pământului și a altor opere a marelui sculptor. Deci există posibilități deosebite. Vreau să vă spun că relațiile mele sunt foarte strânse cu comunitatea europeană. Noi facem parte din acele partide care suntem singurul partid pe care COPOS-ul l-a afiliat la Internaționala Creștin-Democrată încă din detenție. Deci acest lucru trebuie bineînțeles, că noi avem posibilitatea de a ajunge la acele fonduri europene într-un mod cinstit, corect și drept. Am să dau cuvântul colegilor mei. Doamna Stanciu, care este și vicepreședinta organizației Motru și vicepreședintă la nivelul filialei Gorj. Da. În primul rând vreau să vă spun că sunt foarte fericită că la Motru avem tot mai mult confirmarea că am făcut bine că am candidat. Îmi cer scuze, sunt fericită. Zilnic vin oameni noi pe la noi la partid, la sediu, ne spun că ne-ar vota cu amândouă mâinile, ceea ce este o chestiune care ne face bine și ne dă curaj să mergem mai departe. Astăzi am spus că voi explica mai concret care este programul meu și cu ce aș putea să încep. Prioritatea zero în Motru este OATA, uzina de termoficare care în prezent se află în insolvență, dar este un lucru bun faptul că s-a stabilit și s-a demarat un plan de reorganizare care durează 3 ani de zile, timp în care OATA va funcționa în mod normal. Ca atare, în această perioadă, noi putem să facem proiectul pe care ni l-am propus, ca în paralel, în perioada când se va termina procesul de reorganizare, noi să avem gata noua termocentrală, ca să zic, care este, de fapt, un incinerator. Există proiectul făcut de atunci când am spus că firma PD Group din Germania a venit. Este un proiect care a costat 100.000 de euro. Folosește, în afară de cărbune, deșeurile menajere și deșeurile periculoase. Deșeurile periculoase prin faptul că există un filtru foarte puternic, va păstra doar căldura, va emana doar căldura,
Deci ceea ce iese din deșeuri va fi gratuit pentru cetățeni, iar completarea va fi cu cărbune, pentru că îl avem acolo și este un proiect extraordinar. Am înțeles că în țările civilizate orice orășel are un incinerator unde și din deșeurile menajere și din deșeuri fac energie pe care o folosesc și astfel totul este la un preț mic. Proiectul, deci, cum am spus, este deja făcut. Vor fi circa 200 de locuri de muncă și, de asemenea, e vorba și despre energia care se face în acest incinerator, care va putea să fie folosită în Motru la un preț mai mic. Deci cel puțin cele care țin de primărie, adică spitalul, școlile, toate să fie iluminate chiar gratuit în condițiile în care și această... Deci procesul ar fi aproape gratis. Deci cred că ăsta a fost și motivul pentru care nu s-a vrut, pentru că gunoiul, precum știm, este o sursă de îmbogățire pentru unii. La Motru, de exemplu, metru cub de gunoi costă 84 de lei, în condițiile în care în alte zone este circa 21-22 de lei. Noi plătim și transportul de la Motru la Târgu Jiu în condițiile în care el este deversat pe acolo prin zonă, se știe. Deci, și de ce să nu, în condițiile astea, de ce să nu-l folosim și să primim energie, vorba aceea, gratis? Deci este un proiect extraordinar, v-am spus, în țările civilizate este o normalitate să aduni gunoiul și să-l pui. Oamenii ar fi și știind că își vor scădea costurile și la încălzire și la energie, sigur că vor fi dispuși să facă selectarea din momentul în care aduc gunoiul, că este foarte simplu dacă vrei și dacă urmărești lucrul ăsta, nu este ceva complicat. Știu că cei care s-au ocupat, că de asta eu am făcut puțină... Deci, Price Daimler este șeful firmei PD Group din Germania. Au 260 de firme într-un parc industrial. Aici este la Târgu Jiu, în casa Danielescu, când a venit ca să deschidem o firmă și să pornească construcția de la OATA. De asemenea, vreau să vă arăt că... Deci aici este Price Daimler, ăsta este parcul industrial și de la noi, pentru că aici n-a găsit înțelegere și primăria Motru n-a dorit să primească investiții între 10 și 50 de milioane de euro, ca așa urma. Deci 10 milioane era prima tranșă, urmând ca în situația în care va necesita să poată să vină cu un aport până la 50 de milioane de euro și iată că Price Daimler a plecat în America și a investit. Iar acolo a investit 90 de milioane de euro, a fost primit cu brațele deschise și au scris peste tot că este o mare, mare zi. A big, big day. Deci noi n-am fost în stare să... Vreau să vă arăt, ca să vedeți că nu vorbesc, că în acea zi în care a venit aici în vizită la Motru, a făcut și la notariatul din Motru declarație că intră într-una din firmele noastre și va ca să lucreze mai departe. Deci Price Daimler, marele Price Daimler care este... Deci noi am putea să-l aducem încoace dacă ar avea garanția că poate să-și desfășoare în normalitate afacerile. Sigur că orice om de afaceri vrea să și câștige, este evident. Dar noi trebuie să vedem câștigul pe care îl avem. În sensul că va fi căldura și energia mult mai ieftine, că vor fi mult mai ieftine, în sensul că vor fi 200 de locuri de muncă, dacă contractul se va derula în condițiile în care atunci l-au negociat, ca să zic așa, iluminatul Motrului pentru 10 ani de zile va fi gratis și de asemenea contracte de cărbune,
contracte de cărbune care vor fi pentru noi mină de aur. La fel știu că aveau cu aburul care se produce să facă sere alături și vor fi din nou alte locuri de muncă. Sere, pentru că zona Motrului are foarte multe terenuri care nu sunt cultivate, multe dintre ele nu sunt cultivate și una din prioritățile noastre va fi și încercarea de a produce absolut tot ce se consumă în Motru din propria noastră ogradă, ca să zic așa. Chiar am avut întâlniri deja la satele Leurda și Horăști, unde, după discuții cu oamenii de acolo, am ajuns la concluzia că am putea să facem pe fonduri europene niște culturi de cătină sau nuci și ceva solarii. Și ei au fost foarte încântați, în primul rând, pentru că acea cătină nu necesită foarte multă îngrijire, deci este și sunt la un hectar de cătină după 3-4 ani, cam în anul al 5-lea când începe să facă producție, profitul este de 10.000 de euro, aproximativ 10.000 de euro. Și atunci, făcând aceste culturi, că nu necesită niciun teren grozav, adică poate merge pe orice teren, făcând aceste culturi, noi putem să facem imediat și o fabricuță în care să colectăm toată cătina, iar distribuitori avem în Germania foarte mulți, deci acolo este foarte scumpă și se poate valorifica, deci nu putem nici să lăsăm pe oamenii, îi ajutăm să cultive și după aia să nu le luăm producția. O achiziționăm, o prelucrăm și o trimitem ca să poată să... Deci la asta ne-am gândit pentru zona noastră. Și în plus, solarii și tot ce se poate face, cât de mulți bani europeni, cât o să putem să accesăm, pentru că așa cum am spus și asta a fost o idee care mi-a fost și preluată, ca să nu zic furată, de ceilalți contracandidați, că vor deschide un birou de accesare fonduri europene în primărie. Da, noi am spus asta de la început, pentru că în mare parte trebuie să fie ajutorul, că lumea nu cunoaște cum se accesează și este și foarte greu pentru faptul că noi suntem o țară cu un specific diferit față de restul. Adică nu prea suntem obișnuiți să deturnăm și ăsta este motivul pentru care este o mare, e mai multă birocrație la noi. În rest, nu se pune problema. Ce mai putem face? Deci, în afară de oata, cred că în Motru autoritățile nici nu cunosc că în Leurda, într-o carieră, a investit președintele Băncii de Comerț din Germania, Consiliului de Administrație al Băncii de Comerț din Germania, se numește Hans Hübner, și care îl are pe fiul lui, care a fost ministru în perioada guvernului Schröder. Deci, ca să vedeți ce oameni, și de asemenea, o parte din acest grup despre care v-am povestit, fabrică brichete de cărbune la Motru. Iată că marele proiect pe care și-l doreau SNL Oltenia sau, mă rog, CEO Oltenia, așa l-au făcut un grup de investitori din Germania la Motru, la Horăști, iată-le, sunt grozave, dar o să-și rezolve sau o să plece în altă parte, că așa e la noi. Și mai am încă o... Acest domn Hans Hübner are foarte multe firme în Germania, un grup de firme, și ceea ce fac ei este o hârtie ecologică care se folosește la Pampers, și că este o cerere extraordinar de mare și că nu mai au capacitate de producție acolo, locuri. Ceea ce am putea să facem noi la Motru, o fabricuță care ar aduce niște locuri de muncă, ei se ocupă de toată achiziționarea. Deci astea două ar putea să fie chiar imediat pornite la Motru. Și de asemenea mai avem pe un domn care se numește Kiel Detlef și care este președinte la IG Metall în Germania, un gen de
domnul Condescu de la noi, dar la un alt nivel, care iată are și reședința la Motru făcută, tot așa pentru afacere, a venit să facă ceva și n-a reușit. Deci noi îl putem aduce și pe... Am vrut să se vadă că eu nu vorbesc fără să am un suport, nu vorbesc doar despre investitori și despre locuri de muncă, fără să am un suport material, ca să zic așa. Vreau să vă spun că am făcut lucrurile astea când n-aveam absolut niciun interes, sunt doar avocata unor firme, dar chiar am vrut să se facă ceva în Motru. Cu atât mai mult în cazul în care vom ajunge la primărie, ceea ce sper să se întâmple, vom putea aduce investitorii și vom putea să facem niște locuri de muncă grozave și să aducem și noi prosperitatea. Chiar îmi doresc lucrul ăsta, mi-l doresc așa, ca să se vorbească despre Motru, că se poate. Deci, pe fonduri europene și pe investiții. Ce mai vreau să facem în Motru? Vreau să facem, să refacem stadionul și să facem o sală polivalentă pentru sport, pentru că, din câte am înțeles, avem foarte mulți copii cu copii talentați la lupte, la alergări și care trebuie să se antreneze la Provinari și la Târgu Jiu. Deci, pur și simplu, nu au unde să se antreneze, ceea ce mi se pare că mai bine îi lăsăm să meargă să facă sport și să aibă unde, decât să stea pe laptop toată ziua sau pe tablete. Deci asta ar fi una din... Și o altă prioritate este lucru de care m-am izbit ca avocat, lipsa titlurilor de proprietate în zonă. Deci sunt zone, cum e Leurda, cum e Horăștiu, în care nici măcar procese verbale de punere în posesie n-au fost eliberate, au fost doar validate hotărârile comisiilor județene și atât. Deci asta ar fi o altă prioritate, pentru că dacă dorim să facem ceva, la ceea ce mă refeream eu, asociații cu culturi, trebuie ca lumea să aibă definitivat situația juridică a terenului. Atâta vreme cât nu există titluri de proprietate, deci nu pot să fie proprietar și ca atare va fi greu să facem ceva. Dau cuvântul domnului candidat la primăria la orașul Novaci. Domnilor, la noi la Novaci e chestia mai simplă. N-a fost colectiv, n-a fost CAP-ul, lumea e de când s-a născut proprietar acolo unde este și asta e. La noi în zonă, industrie n-a fost nici înainte prea mult, acum nu mai e deloc. Ca industrie avem câteva gate, prelucrarea lemnului. Fiecare se spune cum poate, nu poți să-i unești, pentru că concurența cerbă și din concurență iese și evoluție, și lucru bun. Până la urmă, mai scade și piața, că dacă sunt mai mulți producători, mai la care se convine. Ca locuri de muncă la Novaci, eu aș avea o propunere. La fosta fabrică Chirestea, acolo sud la Gura Văii, la deal la terminarea străzii Valea Girortul, Girortului, să se facă cumva ceva spații frigorifice pentru fructe de pădure. Pentru că la noi sunt trei cătune de oameni care colectează fructe de pădure toată vara. Începând de la mănătărci, afine, zmeură, mure, tot ce se poate. Și le dau cum pot. Pe unde pot, mă rog, intermediari și ajung, le dau la un preț, n-au ce face. Dacă s-ar face un centru de tipul ăsta, un frigorific, un contract cu cineva afară care, bă, tată, tu ești producător, eu sunt colector. Oficial, ți le-am dat, dai și la un preț ca lumea, ăla are garanția că le dă ia banul pe loc, nu sunt plimbă gure în spate, și ar merge, ar ajuta și pe ei și ne-am ajutat și pe noi, ca și colectivitate. O plantație de nuci la noi ar merge foarte bine în zonă și nu e de rău augur, dar chestia e pe pământul oamenilor, nu poți să tu purezi nuci, fiecare face ce crede el, nu putem să-i obligăm. Ar mai fi o treabă cu colectarea, un centru de colectare la plante medicinale, pentru că la noi acolo pe zonă, pe plaiurile Novaciului, sunt plante medicinale de la pic până la mare, de la sunătoare, mușețel, coada șuriciului, coada calului, tot ce vrei. Și rizom și toate. Mai sunt oameni care se ocupă cu... și le adună, nu știu cum le fac, și dacă ar fi un centru, bă, am stabilitate, am siguranța că le adun, le usuc, cum se usucă normal la umbră undeva, și le vând la kilogram și atâta kilogram, am și o garanție, bă, nu mă duc să bă dai bujal. Altceva la noi în zona, mai merge 2-3 păstrăvării.
Aș vrea să vorbesc eu câteva cuvinte despre familia Monea. Familia Monea, numele de scenă al doamnei este Burlan, au venit în rândurile noastre, sunt alături de noi, vor candida pe listele de consilieri locali și eu sper că vor face o figură frumoasă, pentru că sunt niște oameni deosebiți și prin aceasta noi vrem să demonstrăm faptul că suntem aproape de toți aceia care vor să vină alături de PNCCD și să facă o politică cinstită, corectă și dreaptă. Deci, aș vrea să vă spun că în perioadele următoare PNCCD își desăvârșește listele la nivelul comunelor și orașelor, cât și listele pentru consilierii județeni. Sperăm ca partidul nostru să facă o figură frumoasă în această campanie electorală. Sperăm că acele mijloace pe care le știți și dumneavoastră și le-a tratat ca atare legea statului român să nu se mai întâmple, pentru că într-o competiție trebuie să jucăm cu cărțile pe față, să fim oameni cinstiți, corecți și drepți, pentru că furând voturile însemnează că am furat și ultima speranță a gorjenilor. Vă mulțumim pentru tot! Mulțumim.